nu știi ce să faci, ești confuz sau confuză și te tot frământă o situație din viața ta, permite cărților să-ți ofere câteva idei, câteva sfaturi, un ghidaj. Ai o intuiție foarte dezvoltată, dar încă nu ești suficient de conștient de intuiția pe care o ai. Dacă ar fi să fii așa puțin atent, să faci o mică introspecție, privind către trecutul tău, bineînțeles. Observă de câte ori intuiția te-a salvat, acea voce interioară, de câte ori ți-a fost alături și cum ți-a fost alături, cum ți-ai dat seama când a fost intuiția cea care ți-a vorbit. Cel mai probabil, intuiția îți vorbește cu iubire, nu cu frică. Când simți frică, nu cred că este vorba de intuiție. Observă cum ți-a vorbit intuiția de-a lungul vieții pentru a observa ce-ți spune intuiția acum. Cel mai probabil ai o confuzie în momentul de față, în sensul că nu-ți dai seama exact dacă ideile pe care le ai vin sau nu de la intuiție. De aceea, privește către trecut pentru a înțelege prezentul. Ai încredere în tine, deoarece nivelul de inteligență și de conexiune cu interiorul este mare și ai dezvoltat un echilibru care te poate ajuta să treci mult mai rapid prin situația cu care te confrunți acum. Însă, lucrează în continuare cu interiorul tău, pentru că încă ești novice. Cere și ajutor. Cere ajutor, sfaturi, întreabă anumite persoane care au mai multe cunoștințe despre un anumit aspect. Spre exemplu, dacă te stresează, spre exemplu, legile unei țări, nu știi exact cum să procedezi din punct de vedere legal într-o anumită situație, cere ajutorul unei persoane care are răspunsurile. Nu trebuie totul să faci singură sau singur, sau doar cu ajutorul internetului, sau doar cu ajutorul cărților. Poți cere ajutorul unei persoane fizice care există în viața ta sau pe care poți să o găsești. Și, de asemenea, nu uita de a-ți schimba emoțiile pe care le ai și prin distracție sau prin a ieși afară, nu a te distrage, ci doar a-ți schimba puțin emoția pentru a putea analiza situația dintr-o altă perspectivă, pentru a analiza situația de la un nivel emoțional mai sănătos. Poți să apelezi la cei din jurul tău și pentru a vorbi, și pentru a cere sfaturi, și pentru a te simți mai bine, a râde, a te distra.